Bună, romanilor, și bine v-am găsit într-un nou vlog. E dimineața, e 10:24 și vă întrebați de ce n-am mai făcut vloguri, pentru că cineva mi-a șters Mobizen, această aplicație, și n-am mai avut să fac videoclip. Și după ce termin videoclipul, mă duc să verific un pic contul, să văd dacă mi-a șters videoclipurile. N-are sens ca să... Da. Și m-am plictisit și am decis să fac un vlog în care ne jucăm Brookhaven, dar mă adoptez. Eu o să intru pe un server. Eu n-am server de român, eu am server de englezi, de ruși. Vedeți? Eu am server de ruși. V-am zis. Deci dacă intru în același server, deci nu mai pot, o să intru pe un prieten de meu. Ăsta taia 4TV este rusoi. Ia stai. R. Ia server România. Nu. Așa, o să intru pe altul. Pe ăsta. Dacă intru în același, eu... ce bine. No way. No way. Vrei să vedeți ceva? Eu am headless. Oh. What the... Hey! Sorry. Hey! Poți să iau și un pisic de aici? Vă rog. Poți să iau un pisic? Ți-l fur. Dă-mi și mie un pisic, te rog. Dă-mi și mie. Te rog. Ei, ăsta aici nu mă interesează. Dă-mi și mie. Uite ăsta alb. Uite ăsta albu, te rog. Te rog din suflet. No, bun, haha. O să mă fac să mă adopt, cum am zis. Așa. Să dau asta jos, că nu prea îmi place. O să las chestiile alea pentru că sunt foarte cute. Așa. Așa, am scris hey, hi, hair cute. Asta da.
Baby, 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 baby. Ulala, ce drăguțe sunt. Oh my god, ce vrea să facă fata asta? Oh my god. Am și fața aia, da. Stați-mi să vă arăt. 5 minute. Video. Nu fui. Deci așa, ca să obțineți fața aia care o are fata aia, se numește Fluffy Eyes Lashes Lip Gloss. Și cum vedeți, căutați. Ta-da! Oh, what the fuck? Așa, dăm cartel. Can't adopt me? Can you? Can't adopt? Can you adopt me, please? Hey! Can you adopt me? Hey! Ghiță! Te rog, vină încoa! Vină încoa! Te rog! Te rog! Aha, o să mă fac numai. Ce vrei? Așa. La alien, nu o să mă fac un alien. O să mă fac nu o să mă fac un extraterestru. O să-mi pun antenele acestea. Stai să vedeți. O să mă îmbrac drăguț. Dau toate chestiile astea jos, că nu mai sunt așa. Dau astea le las. I'm the from my universe. Gata. Ta-da! Ia să mă duc la 11 metri acolo. Este headless. Ok, o să scriem fake. O să scriem face, atât. Fair. Bă! Nu mai merge tableta, ajutor. Nu mai merge tableta. Tableta. Deci
Deci mi-am niște Elip. Fluffy eyes, Tasha sleep. Is embarrassmenting. O să-mi pun părul care l-am avut. Acest pentru că preferatul meu. Daria! Unde-i mă Daria asta? A intrat o fată pe mine și se numește Daria. Daria! Ca ce face? O să revin când îl caut. Ok, mai bine așa. Ajutor, ajutor, ajutor. Ui! Mă, ce? Bine, prieteni, sper că v-a plăcut video ăsta, care nici nu știu ce am făcut și ne vedem data viitoare. Așa, am uitat să vă faceți. Dacă vreți să dansați chestiile banate, dați așa. Dance 1. Dance 1, nu. Dance 2. Dance 2. Și mai am una. Nu stă. Dance 3. Și luați, dacă vreți, care au servărie de români, care nu știu, v-am dat și puteți faceți așa. Nu prima, a doua. Ta-da! Bine, prieteni, sper că vă plăcut video ăsta și ne vedem data viitoare. Pa, pupici!